Salutare internet și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. A trecut ceva vreme de când nu am mai testat un smartwatch, un smartband sau ceva wearable. Dar acel moment se termină acum, pentru că lângă mine am Mi Smartband 6, nou, îmbunătățit, schimbări pe la estetică, schimbări pe la hardware. Am și 5-ul pentru comparație, dar noi ne vom orienta mai mult asupra Mi Smartband-ului 6. Am și telefonul meu de încredere, așadar o să descărcăm aplicația, o să-l setăm, o să vorbim despre diferențe și, evident, va trebui să-l testez. Asta înseamnă că va trebui să-l port, să dorm cu el la mână, să merg cu el la mână și probabil să-mi fac și duș cu el. Nu știu de ce, dar nici până în ziua de astăzi nu am încredere totală în aceste dispozitive care sunt de rezistente la apă. Nici măcar ceasul nu-l ud. Da, în fine, hai să vedem despre ce este vorba și să-i deschidem cutia. În primul și în primul rând, cutia arată puțin diferit. Este mai mată și are un fel de textură mai abrazivă. Aici este un carton lucios și nu mai avem aceste elemente de design. 6-le are o vopsea care reflectă lumina diferit în funcție de unghiul la care bate. Hai să ne uităm prima oară la specificații. Un ecran de 1,56 inch Full AMOLED display în loc de 1,1 inch. Blood Oxygen Monitoring. Ok, deci poate să monitorizeze saturația de oxigen, rezistent până la 50 de metri, probabil și 6-le are rezistență la apă. Da, uite aici. Monitorizare pentru stres și respirație. De asemenea, este util și pentru doamne, pentru că poate monitoriza acea perioadă a lunii, multisport până la 30 de sporturi pe Mi Band 6, magnetic charging, ok, deci ambele se încarcă cu un încărcător magnetic, tracking pentru somn și baterie de până la 14 zile. Pe Mi Band 6 nu avem această informație, dar având în vedere istoria lui Xiaomi cu aceste banduri, oricum bateria ține de te plictisești. Hai să deschidem prima oară Mi Band 6. Bandul în sine, o cărticică destul de groasă. O cărticică foarte groasă. Și aici avem încărcătorul în sine. Dacă nu ești atent, îl poți rătăci în casă sau la birou sau pe sub pat. Avem pogo pins, deci nu este încărcare magnetică. Uite cam așa arată bandul. Avem în continuare acea curea de silicon. Se prinde la fel ca și modelul vechi și bănuiesc că se scoate la fel ca și modelul vechi. Puține diferențe în design, cel puțin aici unde se îmbină cureaua cu restul garniturii de cauciuc și bandul arată ceva de genul acesta. Ia să vedem cum se prinde. Uite așa, este foarte solid. Îmi place. Îmi place că nu scapă. Deci, practic, dacă te împiedici de cablu, nu o să dai cu piciorul în band și o să-l arunci pe undeva pe sub birou, mobilă, dulap sau ce mai ai tu prin casă. Hai să vedem cum arăta și 5-ul, să ne aducem aminte. Încărcătorul este similar, deci nu mai are rost să îl desfacem. Hai să vedem bandul. Uite așa arăta Mi Smart Band 5. Garnitura cu brățara nu este foarte diferită. Cred că poți să le schimbi între ele dacă nu mă înșel. Ia să vedem. Da, merg schimbate fără absolut nicio problemă. Nu cred că se observă acum decât dacă bate lumina la un anumit unghi. Nu se observă pe cameră, dar ecranul este clar mult mai mare. Are 0% baterie, așadar va trebui să ne oprim aici, să așteptăm puțin să se încarce bateria și voi reveni imediat cu update-ul. Între timp, voi folosi telefonul să descarc aplicația Mi Fit.
Am încărcat brățara și telefonul, sunt împerecheate, așadar putem să mergem mai departe. Înainte de toate, aș vrea să aruncăm o privire asupra aplicației. Trebuie să așteptăm puțin să se sincronizeze. De fiecare dată am pățit acest lucru. De obicei, când pornești aplicația, se sincronizează cu bandul, mai ales dacă îl ai în proximitate. Voi merge la profil. Aici nu s-au schimbat foarte multe. Vreau să văd dacă există ceva setări diferite pentru brățară în sine. Store. Cel mai probabil aici sunt diverse ceasuri, diverse fețe. Ce-mi place la Xiaomi este că în afara fețelor oficiale există aplicații pe care le poți descărca și poți sincroniza alte fețe third party. Inclusiv tu poți să-ți creezi un astfel de face watch, ceea ce mi se pare destul de interesant. Notification and reminders. Ia să vedem dacă avem ceva diferit. Nu, avem doar apeluri, alerte pentru aplicații, alertă că stai degeaba. Practic, dacă stai jos o oră, o să-ți spună, hei, ridică-te, întinde-te. Bine, nu-ți spune chiar așa, dar acesta este scopul. SMS-uri și goal notifications. Practic, când îți atingi numărul de pași făcut, brățara o să vibreze și o să-ți spună că ți-ai atins ținta. Bun, putem să monitorizăm ritmul inimii toată ziua, odată la 1 minut. Ia să vedem, putem să-i schimbăm această setare? Da, manual, 5 minute, 10 minute sau 30 de minute. Ce mai avem aici? Sleep, monitorizarea somnului și monitorizarea stresului. Cam asta ar fi despre aplicația în sine. Multe lucruri nu s-au schimbat, în schimb sunt mici modificări estetice pe aici, pe acolo. Hai să lăsăm telefonul deoparte și să ne uităm acum asupra interfeței brățării, pentru că s-a schimbat. Nu mai avem butonul acela jos, acum aprindem cu un tap ușor pe ecran și dânsul este ceva mai mare. Avem mai multe informații, vreme, numărul de calorii arse, pașii, bateria, pulsul și aici avem un indicator pentru pai. Ok, dacă dăm stânga-dreapta putem da scroll printre diverse widgeturi, să le spunem așa. Avem și control pentru muzică. Este ceva mai ușor de accesat în ideea în care butoanele sunt puse de sus în jos. Spre deosebire de bandul vechi, unde ecranul era ceva mai mic, trebuia să te chinui să atingi butoanele. Nu este rău deloc. Nu este rău deloc. Răspunde repede la comenzi. Volumul este destul de ușor de accesat cu un singur deget. Hai să ne uităm și prin meniu. Swipe de jos în sus. Pentru a accesa sertarul, să spunem așa, avem status, heart rate. Asta mă interesează. Ia să vedem dacă îmi citește corespunzător. Atenție, știu că știți, dar poate unii dintre voi ați uitat. Producătorul recomandă ca brățara să fie pusă la un deget de la încheietură sau wrist bone, cum îi spun americanii. De aici, un deget. Așadar, brățara este pusă corect. Hai să vedem ce ritm avem. 75 de bătăi pe minut, relaxat. 80 de bătăi pe minut. Probabil ritmul a crescut pentru că eu am început să vorbesc în acest moment. Hai să vedem cum stăm și cu saturația de oxigen. 97% saturația de oxigen și 78 de bătăi pe minut. Mai am o curiozitate și anume stresul. Dacă o nimerește și pe acesta. În schimb, am o vagă impresie că trebuie să intru în setări. Ba, nu trebuie să intru în setări. Ia să vedem cât de stresat sunt. Îmi afișează 56 mild. Hai să vedem ce înseamnă această informație. Opa, așa era să scap pixul. În psihologie, stresul este un sentiment. Ok, nu asta ne interesează. Sunt curios de scală. În orice caz, verde înseamnă bine, roșu înseamnă rău. De obicei este valabil oriunde în această lume. Camera. Putem să folosim bandul pe post de telecomandă. Cam asta ar fi Mi Smart Band 6. Este un update și un upgrade destul de considerabil, mai ales
în privința ecranului și în privința funcțiilor. Cam asta ar fi de spus despre acest fitness band. Încă nu m-a convins nici această brățară, dar nici un smartwatch în general să înlocuiesc un ceas clasic. Dar aceasta este doar o preferință personală. Dincolo, îi văd o utilitate foarte, foarte mare și am stat așa și m-am gândit, măi, pot să iau bandul și îl dau bunicului, unei persoane în vârstă. Ce vreau să spun este că îl poți da unei persoane în vârstă și poți monitoriza pulsul, saturația de oxigen și așa mai departe, inclusiv nivelul de stres. Poți să setezi tu ca brățara să vibreze și ca persoana respectivă să-și ia medicamentele la o anumită oră și așa mai departe. Adică există o utilitate pe care o văd dincolo de funcția de fitness. Am să mă repet și am să spun asta de fiecare dată în orice videoclip la brățări sau la smartwatch-uri. Nu sunt niște dispozitive care să înlocuiască un gadget sau un device profesional. Așadar, dacă e vorba de o condiție de sănătate adevărată, nu vă bazați decizia pe ceea ce poate un astfel de dispozitiv să afișeze. Cam asta ar fi pentru ziua de astăzi. Până data viitoare știți ce aveți de făcut. Nu uitați să verificați descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și dați-vă cu părerea despre acest band în secțiunea de comentarii de mai jos. Personal m-a convins. Este un upgrade destul de considerabil atât pe partea software cât și pe partea hardware. Și în sfârșit pot spune că este un device modern demn de 2021 în ceea ce privește un fitness band, luând în considerare de unde au plecat și unde au ajuns. Salut!